Bună ziua, dragilor, și bine v-am găsit! Trebuie să recunosc că am foarte multe idei și chiar îmi stă în minte cu ce aș putea să încep. Cea mai mare dorință mea este ca alături de toți cei care își doresc și care deja o fac, să pun numărul, să ajut atât cât pot, exact cu ceea ce pot, cât știu, și împreună am convingerea că vom reuși. Trăim o perioadă destul de interesantă, chiar dacă, din punctul meu de vedere și a multora altora, trăim o perioadă interesantă, chiar dacă aparent este grea, este dificilă. Și de ce spun aparent? Pentru faptul că poate ăsta este modul în care noi să înțelegem. Acesta este modul prin care noi să ne dăm voie să vedem dincolo de zidul format de noi, de alții, în jurul nostru. Și cum altfel, ne schimbând nimic în viața noastră, îmi este un pic greu să cred că putem schimba ceva. Adică și cuvântul în sine, stăm pe loc, arată că nu facem nicio activitate. Nefăcând activități, este un pic cam greu să cred că se poate schimba ceva. Chiar dacă lucrurile bune sunt în jurul nostru, chiar dacă schimbarea este în jurul nostru, noi o vedem, este sau nu este pentru noi. Acțiunea cred că face diferența. Iar acțiunile sunt de mai multe feluri. Poate și schimbarea modului de a gândi poate fi o acțiune. Este foarte adevărat. Suntem bulversați de foarte multe informații, dar oare dacă ne-am conectat la noi? Oare dacă am fi atenți la ceea ce simțim vis-a-vis de fiecare informație în parte? Ce credeți? Ar avea mai mare credibilitate ceea ce simt eu comparativ cu ceea ce spun ceilalți? Sau gândesc ceilalți, sau ce simt ceilalți în legătură cu oricare subiecte din care se perindă sau informații care se perindă prin jurul nostru. Și din punctul meu de vedere, cred că aici este problema. Suntem deconectați de la noi. Am uitat să simțim. Nu putem înțelege ceea ce simțim, să facem diferență. Și clar că această dificultate ne derutează, pentru că vine mintea cu foarte multe scenarii. Și clar că nu mai știm ce să credem. E clar că nu ne putem focusa pe o singură idee
Și cum mintea noastră este ageră în toate direcțiile, ne putem lăsa înșelați. Nu înseamnă că nu am un punct de vedere legat de ceea ce se întâmplă, dar nici nu mi l-a cerut nimeni și este doar punctul meu de vedere. Cert este că noi suntem unu. Suntem în tot. Suntem oamenii de pe această planetă. Și această separare care nu a început astăzi, clar. Dacă până acum a fost cel bogat, cel sărac, cel mâncat, cel nemâncat, cel fericit, cel nefericit. Și lista continuă. Ce a apărut astăzi este o isterie. Și, sincer, am simțit o oarecare revoltă și am analizat-o din punctul meu de vedere, ce înseamnă această revoltă pentru mine, atâta timp cât nu am dreptul să decid asupra corpului meu, asupra mea. Și pentru mine ajunge faptul că mi se ia dreptul de a decide, dreptul la libertate. Și coachul din mine vine și mă întreabă: cine a mai făcut lucrul ăsta cu mine? Până o face ceilalți, până mi-a arătat ceilalți, eu am făcut lucrul ăsta cu mine. Dar pentru a înțelege mai bine, este nevoie să conștientizăm unde suntem, care sunt gândurile noastre, care sunt sentimentele noastre și să ne întoarcem la noi, să ne conectăm la noi. Viața mea este despre mine, viața ta este despre tine. Dacă consideri că te poate inspira ceea ce îți spun eu aici, dacă consideri că vrei să fii liber, liberă, te invit alături de mine în sesiuni private de coaching, de terapie. Am lansat formarea unui grup de lucru în fiecare joi, la ora 20-30, ora României, ne putem întâlni pe Zoom. Și în funcție de nevoile fiecăruia, de viața fiecăruia, de percepțiile fiecăruia, putem să lucrăm pe fiecare lucru în parte. Și clar, cei care vor veni vor avea lucrurile în comun. Pentru că, așa cum vă spuneam mai devreme, noi suntem unul. Și atunci împreună să găsim modalitatea prin care să dăm liber credințelor, tiparelor după care am funcționat până acum și să ne conectăm la noi. Să ne dăm seama cine suntem cu adevărat, ce putem face și doar așa să putem lucra cu noi. Pentru toți cei care vă doriți, vă aștept cu mare drag și nu ezitați să vă puneți câteva întrebări care vă vor ajuta să luați decizia sau nu de a lucra cu voi. Iar în felul acesta să putem împreună depăși momentele pe care le trăim. Pentru că unul singur
prin puterea exemplului, poate influența pe cei din jur. Dar întrebarea este, cum îi influențăm? Pozitiv sau negativ? Ceea ce vom învăța noi sau ne vom reaminti, nu pentru că nu știm, este iubirea adevărată. Este întoarcerea la noi. Iubind, nu ai cum să dai greș. Și din puterea exemplului pot influența pe ceilalți. Iar dacă exemplul tău este iubirea, nu avem cum să greșim. Deci, vă aștept cu mare drag să mă contactați. Pentru cei care își doresc, mă pot urmări aici pe canalul de YouTube, pe Facebook. Am și un înființat un grup pe Facebook. Mă puteți oricând contacta și pentru sesiunile private. Și nu uitați, iubirea este tot ce avem mai important. Iar noi toți suntem unul. Vă iubesc!